Salutare fraților, bine v-am găsit la un nou vlog. Sunt aici cu Alex. Salut fraților! Facem azi kendama asta, facem niște scheme. Adică Alex face schemele lui și eu trebuie să le fac. Da, da. Și adică practic dacă mie nu-mi iese, se pune punctul la tine cum ar veni, înțelegi? Da, mă, frate. Și eu le fac și tu trebuie să le faci. Bine, tu joci de 7 ani de când ai. Nu m-am jucat, mă jucam acum 7 Deci, ani. fraților, el joacă de copil mic, să știți, el joacă de la 7 ani, eu atunci nici nu eram născut. Erai, dar erai și tu. Era mic, deci eu pot să fac orice schemă pe care știu eu. Eu o să fie foarte ușor de făcut. Bun, Alex, hai. E pentru... Prima o schemă pe care știi tu să o faci, dar ușoară, nu Fii grea. atent aici. Hai. Airplane, frate. Mus. Deci am una din una, nu? Hai, Steve, 2 din 3, hai. Dai 2 din 3. Ăla-i. Bun. Îți dau eu altă schemă? Cum ar fi 1-1 acum. E 1-1, hai. Hai. Fii atent aici. Faci așa. Ah, stai așa să mai încerc. Ia. Stai. Asta e? Ăla-i. Hai că nu e grea. Deci trebuie să 2 din 3, nu? 2 din 3, mă, frate. Mai am una. Ia. Mai du-o. 2-1, hai. Acum eu fac, da? Hai, dă-te. Am dat eu de 2 ori, Ia-te dat la eu de mine. 2 ori, ia-te. Orbit, Da? spike, Vrem, frate. e spike. O pui aici așa. Elefant? Ai înțeles? Elefant de aici. Trebuie să Fii dai atent. tu, mă, frate. Fii atent, Alex. Ia. Elefant, Ăla. opa mare. Așa? Și de aici o bagi Și o direct bag în în spike. spike, da? Da. Ăla-i, ha. Elefant. Deci, păi dar ce ți-e ușor asta e azi? Nu ți-e ușor, nu? Ia să vedeți, fratele, ia. Ah, am dat prost. Bun, Acum hai, mai următoarea dai tu schemă. una, hai că a fost 2 cu 2. Am dat eu de 2 ori, ai dat o dată, mai eu dat. Bun. Cât e scorul până acum? 2-1. E 2-1. Sau, mă rog. Hai, dă-i acolo că nu Bun, știu. fii atent care e schemă. O pui aici, Așa, aici, așa, aici, așa. de acolo, o pui aici Oh! Așa? și o bagi în spike. Ai înțeles? Ia, mă, frate. Deci, ce-i dat? Ăsta, Așa. ăla, cupa mare. Aici jos, pui în centru. Elefant? Da. Elefant și cupă. Ai! A luat tu, frate. Bă, frate, mă, doar genunchi unul. Cât e? Dă, mă, nu jucăm pe Bun, scurt. nu jucăm. Hai. Nu jucăm, frate, pe scurt. Uh, E rândul meu. Bun, hai. Să vă țineți bine. Mai încercat. Acum ai nenorocit, ia. Așa. Și de acolo. Băi, frate, nu iesi, mă, n-am jucat. Eu am înțeles schema, hai. Stai. Mai Dai încerc o alta? dată? Hai, nu, încerc o dată. Hai. Fii atent aici. Airplane. Mai încerc o dată. Dacă nu iese nici acum, dai tu. Aaaa, ce munciuri, hai, ia și de. Era nu. Stai mă, așa că am uitat schema. Mă tare piciorul. Hai, de ce vrei tu? Deci stai așa că am uitat schema. Hai. Era așa, nu? Ăla e. Și dai, trebuie să dai, să atingi o dată cu ăsta și după aia. Deci, cum ar fi? Ăla e, hai. Așa. Așa, nu? nu? Nu merge, mă, Stai frate. așa, încercăm o dată. Te-ai lovit? Mamă, nu mă doar genunchi. Mor cu ea. Ba piciorul el că nu mi Ia după aia să-mi dai să fac niște schime aici, să le arăt la mare. Să văd experiență de... Ia. Ia, dau ce știu eu, dau nebunile Hai, mele. dă. Fii atent, Stai, mă. să vedeți aici, fratele, Ia, experiență dă-te de acolo, că nu că 7 îți dau ani cu bila sau- în cap. Să vedeți acum Dă-te că nu că îți dau cu experiență bila în cap. câteva luni. Hai. Ok. Ok. Aaaa! Dragon. Stai. Stai în cap. Ia. Oh! Încercăm, Am încercăm. încercat, știu ce a vrut să... Ok. Bun pe scheme. Hai, mă, frate. Ce să dăm? Hai să dăm ceva să uite lumea aici. Ia. Hai că mai știu să Știu ce. Încerc și eu să o pun, ia. Hai că mai încercăm. Nu mai iese, ia. Nu mai vreau, mă, frate, să iasă. Bun pe scheme, fraților. Nu mai vrea să iasă. Hai că dăm altceva. Oh! Bine rău. Bine rău. Bun.
experiența și spune cuvântul. Gata, mă, cât să mai iasă? Bun, fraților. Stai așa să mai dau una. Hai, deci mai dai și el o schemă Dă-te și așa. apoi mai dau și una. Stai așa. Schema aia cu alța a fost cea mai grea. Uite, Știi o Ken, schemă, el pentru, știau, pentru cunoscători tightrope, așa se numește, să pui, Deci- să pui Ken față. Dacă e cu asta cea nu mai merge, grea. Cea mai nu grea. merge pentru că e Ken-ul nou și n-are spike-ul tocit. Dacă la avea, pune mai repede. Da. Așa și cu borderul, gen nu îmi fuge. N-am mai jucat de mult și îmi fuge. Da, da, ai experiență, deci ai ceva ani, ai... Mă, frate, și eu. Mă jucam. Când eram și eu de seama cu tine. Ia, Da, să- când era de o seamă, cum vă dați seama un pic așa, aici. vezi, n-am Încearcă mai... să o pui pe cupă, știi cum zic? Așa? Ia Aici. Așa. Bine, bă, bine. Oh! Fă schema aia cu spatele. Care? Da, așa trebuie să o prinzi. Bun, Nu mai bun, vrem, nu bun, mai bun. vrem. Mai încercăm altceva. Încercăm aici. Învățați, că puteți să învățați și de la el. Că eu așa am văzut și eu de la el. Frate, Eu sunt începător cu fraților. nu mai știu, mă, nici eu. Fii atent, Alex, fă o schema cu o fac și eu. Hai, fă o schemă așa pe care trebuie să... De începători, hai. Fii atent. Și începător că eu mai varză decât... Bun, bun. Ia uite, schema asta mă jucam mereu. Cu ea. Se dau așa și vine așa, spike. Uite. Ai văzut? Ia să vedem. Aia și cu piciorul, hai. Ah. Haide. Cât... mai am memorie, hai că mai ai un minut. Domnule. Hai să dăm borderul ăla pentru lume. Hai să-l dăm, dăm acum așa. Să mai încercăm, că nu iese. Încercăm, mă, nu iese Kikindama, nu. Îl dăm acum și... Întoarce Kendama, trebuie să întorci Kendama. Oh. Nu stă și alunecă măcar. Da, mă, frate, alunecă și... Mai dăm o dată și gata, nu mai încerc. Haide că trebuie să iasă, hai. Nu Fraților, vreau, dacă o pune, da subscribe. Acum. Hai. Hai. Bă, acum dacă o pun, dați subscribe, dacă nu vă Dacă bagi în dezabonați. spike. Vă dezabonați toți. Da, așa că nu se pune asta. Hai, asta, gata. N-are cum, n-are cum. E alunecă. Nu vreau un border, bă, nu mă înainte și Și o băgai aia din aur, ai văzut cum o puneai, stătea. Cam asta a fost. Fraților, Să închide asta. nu uitați să dați like, subscribe. Am făcut vlogul cu Alex, după cum v-am spus. Vă pup și dați subscribe. Da,